Eu când am ceva de spus, spun. Eu am fost aici, am spălat un pic, vreau să mă schimb. Nu despre asta este vorba. Vorba este că atât de mult îmi plac lucrurile astea simple, de nu poți să-ți imaginezi. Sunt la București și se anunță caliculă. Trebuie să plec de aici neapărat. Acum dimineață am coborât să-mi fac cafea, știi? Și este o doamnă aici. Și îmi zice: Nu. Zic: what is happening? Zic: eu mi-am scos păla de cafea, l-am desfăcut și zic să mă pun să pun apă și cafea. Nu. Zic: tu la evetă? Zic: what is happening? Și zice: aici la noi, la firmă, noi avem cafea. De care vrei? Lavața, nu mai știu de care mi-a zis, scurtă, lungă, cu lapte, cu îndulcitor, cu zahăr. Zic: tu la evetă? Zic: eu am nimerit bine aici. Și a fost destul de amabilă și mi-a făcut cafea, știi, din ăsta. Și zic: bă, zic, ce frumos, că putea să zică: lasă-mă, dă-i pace, bă, vreau cafea, las că ți-aduc eu. Sau nu putea să zică: du-te, mă, dracu, ste. Lasă-mă să-și facă cafea, că eu doar un șofer. Și de asta îmi plac mie lucrurile astea simple, frate. Însă lucruri mici care fac diferența. Înțelegi? Adică eu când o să mai vin aici, eu, cum să zic, că nu e prima oară că vin aici, a treia sau a patra oară, eu nu prea am fost la București. Și în urma experiențelor care le ai cu locul respectiv, se creează oarecum o energie în bagajul tău de cunoștințe, știi? Iar data viitoare când eu o să aud: Vali, trebuie să mergi la București, o să zic: sigur, niciun fel de problemă, mă duc cu drag. De ce? Am avut o experiență plăcută, ca să zic așa, știi? Și tot timpul ne raportăm la chestiile astea. Stăteam acum de vorbă pe grupul nostru de WhatsApp. Avem un grup de WhatsApp, te poți alătura canalului și faci parte din grupul nostru de WhatsApp și ai acces la peste 100 de clipuri care nu o să le fac niciodată publice. Sunt invidioși pe noi, că în lumea noastră există BMW-ul și... Nu pot să le ascult acum, că nu, le ascult după aia. De asta zic că fă lucrurile simple, dacă ești, nu știu, nu neapărat într-un post de conducere, că aici nu mai ține de funcția care o ai, ține foarte mult de umanul interior, ca să zic așa, știi? Poți să bucuri pe cineva cu un lucru foarte simplu, știi? Nu știu, vine cineva la voi, la firmă, habar n-am în situație, aici eu sunt șofer, nu. Îmi place ce fac și mă bucur foarte mult când cineva vine și mă întreabă: bă, nu vreau o apă, nu vreau o cafea, nu vreau un suc. Bă, îs niște chestii mici, aici nu este vorba de bani. Nu este vorba de: oh, vai, doamne, că o fi că o troznică. Nu există așa ceva. Sunt lucrurile simple care fac diferența. Atâta. Asta este simplu. Așadar, fă lucrurile simple și poți să schimbi ziua unui om. Poate poți să-i schimbi săptămâna unui om. Habar n-ai cât de importante sunt lucrurile astea. Sunt foarte importante. Hai să facem ce este de făcut, că ne stă timpul. Să punem asta aici. Odată.
cu fitusul. Îl punem aici, un elastic, nu știu ce-i cu el. El Navigation, navihd.ro. De acolo poți să-ți cumperi și tu un GPS ca al meu. No, bun, hai să vedem, gata. Caută și merg aici. Start engine, ok. And go. Să pornim și mașina. Pe doamna mașină. Se anunță destul de cald astăzi pe aici. Cred că ar trebui să dau eu drumul și la aer. Punem aici la 21. Un pic. Ăsta trebuie să-l pun aici. Și de aici să-mi trag ăsta. E important să ai și hanorac și am și la mine pantaloni lungi, pantaloni scurți, pentru că nu știi peste ce vreme dai, știi? Bun, aici așa. Aici așa. Ok. Mai departe scrie în carte. Să trecem și asta. Bun. O să punem așa. Bun, până aici. Să dau asta mai în spate un picuț. Cam așa. Bun. O să mă uit aici un picuț. Deci am 41 de ore per 2 săptămâni. Ok. Avem niște water. No, ai zis 2 minute, au trecut 6. Atunci când îi spui la un șofer de camion 2 minute, trebuie să înțelegi că alea 2 minute chiar sunt 2 minute. Ideea care este, am ajuns aici azi noapte, este pentru prima oară când vin cu camionul și a trebuit din stradă de acolo, am dat cu spatele până aici, m-am coborât de 3 ori pentru că nu eram sigur în spate acolo cât de mult mă duc, era noapte, era întuneric aici. Și după ce am executat manevra, ideea e că am intrat din prima cu spatele, am făcut-o pe stânga, că este mai ușor, 11 și un sfert. Și am fost foarte fericit, nene. Bă, dar unde mi-s căștile? Că alea nu le văd. Hai, nou. A, uite-l aici. Și chiar am fost foarte entuziasmat. Zic, uite-mă, că mi-a ieșit din prima. Foarte frumos, zic, bravo, bă, Valentine. Opa. Nu mă laud, dar când ești la început, sunt anumite lucruri. Hai cu doamne ajută, nene. Sunt anumite lucruri care când îți ies, ești mai happy, ca să zic așa, știi? Să-l închidem acolo pe domnul Gemuleț. Vezi, mai sunt și aerisirile astea pe aici, de la hotă. Mașinile astea, într-adevăr, nu erau aici.
Mamă, iar o face figură chestia aia, du-te în spanac. Este un cablu acolo care nu face conexiunea cum trebuie și mă disperă. Oglinda zice că e ok. Aici e ok, deci putem ieși în regulă. Mamă, ce se tot construiește pe aici, bă, frate. Hale peste hale, tu la iuvetă. Ia uite gropanul lui Soare aici, frate. Haide, mama mea. Baurom! Hai să închid și ăsta. Deja 31 de grade. Bine, mașina asta la Soare. Da, au anunțat foarte mari călduri astăzi pe aici, pe la București. Giorgio Armani, Dual General Construction. Uite și aici cât ahău, frate. Ce lăsat e ăla, așa îl iei, știi cum îl iei acolo, în parbriz. Tu l-ai meu, ai de capul meu. O să-ți frec. Semnalizează, dar semnalizează așa repede. Este pe lampa asta aici o problemă din dreapta. Mamă, deja claxonează ăștia. Din dreapta spate, știi? Și probabil că nu face contact cum trebuie acolo asta, mă. Că am mai tot mișcat firul ăla, nu am avut cum să desfac toată aia, frate, de acolo, că nu cred că pot să îmi dau seama despre ce e vorba, că până la urmă nu sunt electrician. Da, uite și aici, frate, mamă, ce de construcții, bă, băiete. Bă, aseară am venit foarte fain pe Valea Oltului. N-avem ce face, Vasile, că e groapă, trebuie să o luăm așa într-o parte. Uite, și aici vor să facă, cred că, ceva curăță. Ce fac aici? A, buruienile astea, știi de ce sunt așa? Ei au lăsat pământul să se odihnească. Bine, de vreo 20 de ani, în sfârșit. Și am venit foarte bine pe Valea Oltului. S-a circulat destul de întins, ca să zic așa. Am ținut ritmul cu toată lumea. A fost ok, știi? M-am oprit undeva, chiar când am început să urc pe acolo, pe la Dealul Negru, pe acolo m-am oprit și mi-am făcut și pauza. Am și mâncat, a fost foarte ok. No, acum sper să nu fie foarte aglomerat, având în vedere că este Pitești, să zbori. No, bun, ce să zic, nene, mă duc așa, cătinel. 32 de grade și sunt în mers, deci au zis ăștia că va fi cald astăzi. Să lăsăm și pe băieții ăștia să intre aici. Așa se procedează corect, bravo. Mă așteptam totuși ca Skoda aia să accelereze, știi? Dar nu. Uite, îți vine aici frumos și s-a dus. Excelent, bravo ție, nene. Ai un like de la Valentin. DSV. Mamă, frate, câte firme. București 717 TBM. Like, man. Uite pe jo ăla fain care îți place ție. A trecut acum.